plin de sudoare, întuneric. Încerc să mă ridic, dar mă lovesc de ceva tare. Pare lemn. Sunt așa de odihnit și totuși am nevoie să mai dorm. Mi-e teamă. Ultima dată am avut un vis urât. Am visat că m-am născut și am căzut în gol. Căderea aceea nu se mai sfârșea, iar eu nu puteam face nimic. Nici măcar să plâng. Era ciudat de tragic. Cineva cântă. Și oameni, cum să-i apuce cântatul la orele astea? Cred că e trecut de miezul nopții. Mi se pare că se aude de lângă mine, dar sunt singur aici, deci e imposibil. În plus, este inutil. Nu o să mă impresioneze. Apropo, unde sunt oare de data asta? Așa mi se întâmplă de la o vreme încoace. Mă trezesc în locuri necunoscute, nu mai știu pe ce lume trăiesc. Cred că e o nouă strategie a familiei sale. Vor să știe unde a plecat Bianca și încearcă să mă intimideze. Dar nu o să le spun și nu vor obține nimic de la mine. Oare unde m-au dus de data aceasta? Îți tot repetam să nu-mi spui secretul, dar tu, știindu-mă, ai crezut că glumesc. Bianca, nu credeam că o să ai atâta încredere în mine. Dacă știam mai devreme, dar nu, e prea târziu. Nu o să te trăgezi oricum. Regret un lucru. Stai că am putut de rând. Regret un singur lucru. Faptul că acum o să-ți fie mai greu să mă găsești. Am căzut prea mult în gol. Ba nu, era visul, uitați-am. Dar unde sunt totuși? Mă pot ridica 20 de centimetri și mă lovesc de ceva solid. Și cântecul acesta îmi pare tot mai cunoscut. Nu se mai termină. E piesa aceea pe care o fredonam când eram mici. Îți amintești? Aceea cu apusul de soare. Încerc să-mi amintesc zâmbetul acela de copil și versurile. Mi-e dor de mine. Sunt într-o pădure acum. Copaci, păsări, nimic de neobișnuit. Cum am ajuns aici? Pe unde să pornesc? Mă simt plin de viață ca un adolescent, dar totuși trebuie să fiu prudent. Se mișcă ceva acolo. Bianca, așteaptă! Alerg de câteva zile și nu am găsit-o încă. Dar semne că a trecut pe aici. Pe semne că se ascunde pe undeva aproape. Cred că am mai fost în zona asta. Nu-ți bate joc de mine. Sunt exact în locul din care am plecat acum ceva vreme. Zăresc un trandafir uscat acolo jos. Mă aplec să-l iau, dar rămân mască. E un mormânt lângă el. Și lângă el e, da, prietena pe care o caut de multă vreme. Ce s-a întâmplat? Nu ai auzit când te-am strigat prin pădure? De ce mă ignori? Mi-a fost dor de tine, Bianca. De ce plângi? Și cui ai oferit trandafirul uscat? Nu se poate. Doar un alt coșmar.